Salutare, dragilor! Astăzi vă salut de aici, de la mare. Este absolut fain. Îmi place foarte tare marea pentru că îmi transmite o stare așa faină de relaxare și de liniște. Tocmai ce spuneam într-o postare că dacă ar fi să aleg următoarea mea mutare, ar fi să trăiesc la mare, pentru că îmi place foarte mult. Am plecat de la mare la munte, însă am ajuns la concluzia că îmi place mai mult marea. Poate că înainte, atunci când locuiam foarte aproape de mare, nu prea dădeam așa importanță și îmi lipsea așa muntele. Tocmai de aceea m-am mutat în Brașov. Însă, acum sunt aproape 2 luni de când sunt în Italia, o lună și ceva, aproape 2 luni, și îmi dau seama că marea mă atrage foarte, foarte, foarte mult și îmi dă această stare de liniște și de relaxare, așa că următoarea mutare, să zicem așa, pentru că eu mă mut de colo-colo, nu mă plictisesc în ultimul timp dacă stau mai prea mult timp într-un loc, așa că următoarea mutare eventual o să fie la mare. Însă nu despre asta vreau să vă vorbesc astăzi, ci despre o filozofie de viață care a făcut diferența în viața mea în ultimul timp, și anume investiția în mine însă. În ultimul timp am început să văd lucrurile din altă perspectivă, și anume, dacă înainte cheltuiam bani pe tot felul de lucruri inutile, poate cumpăram haine inutile pe care cu care nu mă îmbrăcam niciodată, pe care le puneam acolo în șifonier și acolo rămâneau. Poate cumpăram diferite lucruri care dădea așa acea satisfacție doar pe moment, însă nu mă ajuta efectiv să mă simt diferit. Însă ceea ce a făcut diferența în viața mea și m-a ajutat într-adevăr să prind mai multă încredere în mine și să văd într-adevăr o îmbunătățire în viața mea a fost dezvoltarea personală și investiția în mine însă. Bineînțeles că odată cu începutul proiectului, începerea proiectului pe care îl dezvolt cu Forever, a început și procesul acesta de dezvoltare personală intenționat. Atunci când am început afacerea Forever, când am luat acel kit de start, vreau să spun că a fost cea mai inteligentă investiție pe care am făcut-o vreodată în viața mea. Am cumpărat mașini de-a lungul anilor, case, diferite lucruri, însă cea mai inteligentă investiție pe care am făcut-o eu vreodată în viața mea, în 39 de ani, a fost să încep afacerea Forever. A fost o investiție care s-a meritat, nu vă gândiți că a fost vorba despre mii de euro, ci mi-am luat niște produse, o cutie cu niște produse pe care le-am folosit, însă atunci când cumperi, să zicem așa, acel kit de start, cu care de fapt începi afacerea propriu-zisă, atunci tu primești o afacere la cheie. Primești suport, primești site-uri, link-uri, un magazin online global. Ai posibilitatea să-ți dezvolți această activitate în 160 de țări în care este Forever, și asta nu o faci singur, ci ghidat și bineînțeles că munca este în echipă. Dezvolți această activitate împreună cu alte persoane, nu ești singur. Ceea ce contează foarte mult, pentru că atunci când începi o activitate sau un proiect de unul singur, este posibil să întâlnești o grămadă de provocări, însă când ești singur, este mai greu să treci peste provocări. În schimb, atunci când ai o echipă în spatele tău și ești înconjurat de oameni care au aceleași interese ca și tine, treci mai ușor peste acele provocări, reușești totuși să te dezvolți. Eu vreau să spun că nu există vreo afacere, vreo activitate pe care eu puteam să o încep
de la zero, practic de la zero, așa cum am început afacerea Forever și fără investiții. Și după care, în timp așa scurt, să ajung să obțin rezultatele pe care le-am obținut în Forever. Doar în Forever poți să obții acest lucru. Cunosc foarte multe persoane care au afaceri clasice, cunosc foarte multe persoane care au afaceri online, vând online, pentru că noi, să zicem, cu Forever facem parte din categoria asta de vânzări online, însă vânzări online înseamnă și Amazon și diferite platforme unde se vând tot felul de produse sau servicii. Așa că cunosc foarte multe persoane care au diferite afaceri și vreau să spun că investițiile au fost incredibil de mari și vreau să spun că nu au profitul și câștigul pe care l-am eu din această activitate în așa scurt timp. Așa că, dragilor, vă încurajez să vă gândiți serios atunci când cineva vă propune o astfel de activitate. Știu că mulți dintre voi tindeți să judecați oarecum și să vă limitați la prima informație fără să aprofundați. Atunci când începi o astfel de activitate, te pui într-un proces de dezvoltare personală, lucruri pe care le înveți experimentând și lucruri care odată învățate îți rămân. Și vreau să spun că încrederea în tine vine din dezvoltare, vine din cunoaștere. Este inutil să stai, să te uiți pe Facebook la unul, la altul, doar așa ca spectator, nu te ajută absolut cu nimic. Faptul că stai și te uiți așa și vezi cum alții se dezvoltă, pe tine nu te ajută absolut cu nimic. Te-ar putea ajuta doar în momentul în care treci la acțiune. Începi să faci ceva concret. Cunosc și multe persoane cărora le place dezvoltare personală, însă nu aplică nimic din ceea ce învață. Și atunci este aproape inutil. Eu m-am dezvoltat personal făcând lucruri, experimentând, învățând, greșind, luând-o de la capăt, construind, reconstruind, căzând, ridicându-mă și tot așa. Și iată că am reușit să obțin rezultate interesante, zic eu, în această industrie. Nu are importanță cu ce pachet începi, cu ce comandă începe această activitate, ce are mare importanță cu ce faci după ce ai început această activitate. Are mare importanță nu are importanță câți bani ai în buzunar atunci când începi această activitate, poți să începi și de la zero. Înscrierea Forever este gratuită, nu te costă absolut nimic, este zero. După aceea, să zicem așa, ideal ar fi să încerci și tu câteva produse să vezi cum sunt, tocmai pentru a putea ști ceea ce faci, dacă se merită, recomandate, folosite și tot așa. Nu are importanță cu câți bani începe această activitate, ci are mare importanță ce simți tu, ce ai în capul tău, în mintea ta, cât ești dispusă să te dezvolți, pentru că aici este vorba despre dezvoltare. Dacă tu nu te dezvolți, nici afacerea ta nu se dezvoltă. De exemplu, afacerea mea s-a dezvoltat cu mine odată. În timp ce eu mă dezvoltam, și activitatea mea se dezvolta. Așa că vă doresc o duminică fantastică și atunci când vine vorba de schimbare de voi, nu vă mai uitați la bani, nu vă uitați la acei 50 de euro pe care poate oricum mergi într-un mall și cheltuiești pe lucruri, pe nimicuri. Poate 50 de euro nu-ți schimbă viața dacă i-ai în buzunar sau dacă nu i-ai sau dacă cheltui pe altceva lucruri inutile. Însă atunci când începi o activitate tip aceasta pe care o dezvolt eu, s-ar putea ca cu 50 de euro chiar să schimbi viața pentru totdeauna. Nu este garantat acest lucru, însă este posibil ca tu, făcând primul pas, începând să înveți, să te dezvolți, este posibil, așa cum a fost posibil și pentru mine, este posibil chiar să schimbi viața și să faci diferența în societatea în care trăiești, să treci la un alt nivel.
O duminică plăcută vă doresc și numai bine, cu siguranță ne mai vedem și cu alte videouri, pentru că aș vrea să împărtășesc și cu voi părerile mele, ceea ce consider eu că pentru mine a făcut diferența și consider că și pe voi v-ar putea ajuta. Bineînțeles că nu pe toți, pe unii dintre voi v-ar putea ajuta cu siguranță. Văd multe persoane care nu au curajul să facă o schimbare, rămân acolo ani de zile în situații neplăcute, sacrificându-și viața și timpul în situații neplăcute, în schimb, în loc să se sacrifice puțin, să zicem așa, pentru a schimba ceva în viața lor. Oportunități există, trăim în lumea abundenței, avem de unde să alegem, nu avem voie în ziua de astăzi să ne văităm, să ne plângem că lucrurile nu merg așa cum ne-am dorit, pentru că totul depinde de noi, de alegerile pe care le facem noi. Faptul că alegi să faci ceva este o alegere și ține de tine. Faptul că nu alegi să faci ceva este tot o alegere, de tine ține. Vă salut, dragilor, și numai bine vă doresc!